Bună ziua tuturor! Mulțumim mult pentru că ați dat curs invitației noastre. Briefingul de presă de astăzi este organizat în legătură cu situația meteorologică și ținând cont de condiții climaterice din ultimele 24 de ore. Noi vrem să vă aducem la cunoștință împreună cu reprezentanții tuturor armelor Ministerului de Interne despre lucruri efectuate în ultimele 24 de ore comun cu Inspectoratul General de Carabinieri, cu Inspectoratul General Situațiilor de Urgență și Inspectoratul General de Frontieră. Fiind reprezentând Inspectoratul General al Poliției, aș vrea să aduc la cunoștință că în ultimele 24 de ore polițiștii au desfășurat activități specifice de competență care au vizat menținerea ordinii publice și, în special, supravegherea și controlul traficului rutier. Concomitent, angajații poliției au acordat ajutor persoanelor blocate în trafic și expuse situațiilor de risc, precum și pentru informarea cetățenilor și conducătorilor auto cu privire la circulația rutieră. În contextul situației climaterice atestate, începând cu ziua de ieri, poliția și-a orientat activitatea la monitorizarea situației în teritoriu și identificarea persoanelor aflate în situație de risc. Astfel, în ultimele 24 de ore, de către poliție, au fost implicate în serviciu 287 de echipaje ale poliției, cu un număr total de 522 de angajați. Totodată au avut loc în total 199 de intervenții, fiind acordat ajutor pentru 39 de cetățeni aflați în situație de risc sporit, fiind deblocate 91 de automobile blocate, precum și s-a intervenit către autoritățile de resort pentru deblocarea a 17 porțiuni de drum. La moment, toate traseele sunt deblocate, fiind monitorizate în continuare în comun cu colegii din alte subdiviziuni ale Ministerului de Interne și 207 porțiuni de trasee cu risc sporit de derapaj și sau de blocare prin înzăpezire. O situație mai complicată la momentul actual se atestă doar în sudul țării, în special traseele din Aneni Noi, Căușeni și Ștefan Vodă. De asemenea, aș dori să atrag atenția și să vă duc la cunoștință că în scopul prevenirii unor cazuri de hipotermie au fost vizitate de către angajații poliției 283 de gospodării ale persoanelor singuratice în etate și familii sociale vulnerabile cu mulți copii. În cazul a 117 familii s-a intervenit împreună cu asistenți sociali comunitari. La moment, activitatea de monitorizare continuă, fiind implicate toate resursele necesare, s-a dublat numărul angajaților poliției care sunt implicați în activitatea de serviciu. Totodată, noi în continuare rugăm cetățenii să țină cont de toate mesajele și recomandările care sunt difuzate de autoritățile de resort și să se obțină de la deplasările în cazul în care există o urgență de deplasare în asemenea condiții, atunci să fie luate în cont absolut toate recomandările care sunt deja aduse la cunoștință prin intermediul mijloacelor mass-media. Mulțumesc mult! În continuare transmit cuvântul și reprezentantul Inspectoratului General Situații de Urgență. Mulțumesc că un alt asistență. Avem o situație excepțională de tip natural în Republica Moldova, dat prin faptul că în ultimii 24 de ore am avut precipitații abundente pe teritoriul țării sub formă de ninsori și vreau să vă raportez că angajații Ministerului de Interne au activat deci ca un mecanism unic pentru depășirea acestei situații. Situația pe infrastructură, la momentul actual, deci este una în normă. Sate și localități blocate nu avem. În afară de două localități din Raionul Șoldănești, este vorba de satul Șârcova și Zorle, unde se circulă cu dificultate.
La moment am trimis angajați Inspectoratul General prin situații de urgență, în comun cu colegii de la drumuri, să deblocheze aceste două localități. Deconectări de lumină în unul de 24 de ore nu am avut, deconectări la gaze la fel, deci nu am avut. Pentru a asigura o bună funcționalitate a infrastructurii, subziunile Inspectoratului General prin situații de urgență au trecut la un regim sporit de activitate prin aplicarea procedurilor standarde de operare și pentru gestionare cu succes a situației date. Astfel, la data de 27, ieri, la orele 20, au fost formate 3 echipe mobile din 6 autospeciale cu tracțiune sporită, care au luat sub control următoarele direcții din Republica Moldova. Chișinău, Hâncești, Leova, Giurgiulești, Chișinău, Vama, Leușeni și Chișinău, Anieninoi, Căușeni, frontieră cu Ucraina. În urma intervențiilor noastre, în 24 de ore, am intervenit în 35 de situații de risc și am tractat 163 de automobile, inclusiv 3 ambulanțe, din 12 raioane ale țării. Cele mai multe misiuni de deblocare a mijloacelor de transport, salvatorii le-au întreprins pe traseele din raioanele Ialoveni, Hâncești, Nisporeni, Anieninoi și în raza municipiului Chișinău. În vederea evitării situațiilor excepționale legate de condițiile meteo nefavorabile, salvatorii îndeamnă oamenii să țină cont de atenționările și avertizările autorităților. Pentru preîntâmpinarea blocării mijloacelor de transport pe traseele din țară, conducătorii auto sunt îndemnați să echipeze corespunzător autovehicule, iar în portbagajul mașinii să țină lopate, lanțuri și nisip. Șoferii să aibă rezerva suficientă de combustibil dacă aleg să meargă la drum lung. Bateria telefonului trebuie menținută încărcată pentru a putea suna servicii de urgență într-o eventuală situație de risc. În cazul unor deplasări îndelungate, conducători auto, dar și pasagerii trebuie să aibă haine groase pentru a evita hipotermia în situații de defecțiune a autovehiculelor. Șoferii sunt rugați să țină cont de buletine informative pentru a cunoaște despre eventuale condiții dificile de deplasare, dar și în cazul unor trasee blocate sau închise. O atenție separată este acordată minorilor. Salvatorii îndeamnă oamenii să aibă grijă de copii, să nu îi expună condițiilor meteo nefavorabile și să evite deplasările cu aceștia în cazul în care sunt emise avertizări meteo. Mai mult, în contextul instalării podului de gheață pe bazine acvatice din țară, cetățenii sunt îndemnați să evite mersul, pescuitul și aflare pe lacurile și râurile înghețate, întrucât gheața acestora este foarte fragilă și subțire și prezintă un pericol real de prăbușire. Totodată, o atenție deosebită trebuie atrasă minorilor, pentru că aceștia să nu meargă la joacă, să ne uși sau patinaj în preajma sau pe bazinele acvatice. Pentru că aflarea pe gheața bazinilor să nu prezinte pericol, grosimea trebuie să fie 6-8 cm. Luând în considerație temperaturile aerului care oscilează pe parcursul zilei și a nopții, aflarea pe gheață este extrem de periculoasă. Salvatorii atenționează și asupra pericolului formării țurțurilor de gheață pe acoperișul clădirilor. În acest sens, specialiștii îndeamnă oamenii să evite mersul sub streșinile cu țurțuri, iar în față de autoritățile care au în gestiune clădiri, să îndepărteze bucățile de gheață pentru a evita traumatizarea persoanelor. În altă asistență, angajați în Inspectoratul General prin situații de urgență, în comun cu alte subziuni a Ministerului Interne, în comun cu colegii de la Poliția de Frontieră, de la Poliție, de la Carabinieri, deci vom monitoriza în continuare situația operativă, deci care este în Republica Moldova, vom ține legătură permanentă cu colegii la Ministerul Sănătății pentru a transporta din timp persoane însărcinate, persoane bolnave la instituțiile medicale. La fel, deci, vom ține legătură permanentă cu colegii din România și colegii din Ucraina pentru a avea un vector comun de activitate pe segmentul transfrontalier, dar de a avea și schimbul de informație calitativ și la timp
pentru cetățenii Republicii Moldova. Și la fel, deci avem pregătite și autoșinilatele pentru a interveni în localitățile acolo unde nu mai poate să mai ajungă nimeni. Situația este în continuare sub un control a angajaților Ministerului de Interne. Vă mulțumesc! Bună ziua, stimați colegi! Vreau să vă prezint careva informații vis-a-vis de implicarea Inspectoratului General de Carabineri în susținerea colegilor care și-au prezentat până acum raportul și să vin cu careva precizări vis-a-vis de aceasta. Deci, odată cu declanșarea fenomenului natural în ultimele 24 de ore, Inspectoratul General de Carabineri a substituit numărul echipajelor dotate corespunzător pentru sezonul de iarnă, având asupra sa inclusiv bidoanele sau termosurile cu ceai, cu pături, lopeți și material antiderapant, astfel fiind sporite de la 21 la 30 de unități de transport, care preponderent au activat în raza municipiilor de dislocare, precum și suburbiile localităților, totodată activând în zonele curților blocurilor, conform destinației și conform repartizărilor. Vreau să specific că, suplimentar la cele relatate și la cele care le desfășurăm activități zilnice, am acordat ajutor șoferilor aflați în dificultate, fie că aveau mașinile echipate necorespunzător sezonului, fie că le-a cedat bateria și am fost nevoiți să le dăm mâna de ajutor, fie persoanelor nevoiași acolo unde am fost amplasați, respectiv trecerile pietonale, curțile blocurilor, în preajma spitalelor. Mai mult ca atât, Inspectoratul General de Carabineri a activat special în adiacentul instituțiilor diplomatice și ambasadelor acolo unde ne desfășurăm activitatea zilnică, ca să nu perturbăm lucrul acestor instituții. Totodată am participat la lucrări de deblocare din nămeți a mai multor oameni nevoiași nimeriți în această situație. Nu o să mă refer pe zone nord, sud, centru, acolo unde suntem preponderenți dislocați. Totodată am participat la activități de informare a cetățenilor despre riscurile care sunt legate cu deplasarea pe timp de iarnă și pe timp de gheață. Vreau să vă atrag atenția, stimați cetățeni, stimați colegi, asupra faptului ca să nu ezitați niciodată să ne contactați atunci când va fi nevoie. Noi suntem împreună cu colegii de la Poliție, Poliția de Frontieră, Inspectoratul General de Situații de Urgență, în permanență suntem la misiune și vom fi bucuroși să intervenim acolo unde va fi nevoie de noi. Celor care au stringentă necesitate de a se deplasa înainte de a porni la drum, nu ezitați să verificați inclusiv site-urile cu informațiile actualizate ale Ministerului de Interne și ale tuturor armelor. Cei care observă persoane care se află în dificultate de varii motive, nu ezitați să anunțați carabinerii sau să sunați la numărul unic de telefon 112 pentru a ne oferi posibilitatea să intervenim cât mai rapid, pentru că o intervenție promptă înseamnă o viață salvată și, de ce nu, o viață, o sărbătoare dăruită celui care este în dificultate acum, deoarece suntem în ajun de sărbătorile de Crăciun. Vă mulțumesc! Deci, cum au menționat și colegii din cadrul Ministerului Afacerilor Interne, Poliția de Frontieră rămâne în continuare alături de cetățeni și este permanent pregătit pentru a acorda sprijinul necesar, solicitat, cât cetățenilor, cât și colegilor din cadrul Ministerului de Interne. În 24 de ore, Poliția de Frontieră a fost pregătită să facă față cât numărului sporit de traversări la frontieră prin unele puncte de trecere, cum ar fi Leușenți, Culeni,
Criva, cu dotarea locurilor suplimentare de muncă și echipajelor suplimentare de intervenție, așa și în cazul nesărilor abundente care au avut loc în noaptea trecută pe sectoarele de nord și de vest ale Republicii. În acest sens, pe direcția Costești, am avut 6 intervenții a polițiștilor voluntari care au acordat sprijin cetățenilor pentru deblocarea mijloacelor de transport. În general, situația în punctul de trecere a fost foarte liniștită. Doar de, pot menționa, punctul de trecere Leușeni, unde după orele 2 noaptea a sporit traficul de autocare și microbuse. Într-o perioadă scurtă de timp a fost autorizat trecerea 38 de autocare cu pasageri și circa 60 de microbuse cu pasageri și transport mărfuri. De asemenea, pentru intervenții în caz de solicitare, în cadrul direcțiilor regionale au fost formate echipe de intervenție. Ne aflăm permanent la contact cu colegii din Inspectoratul General Situației de Urgențe, cu Inspectoratele Poliției Raionale și din raza și de frontieră. De asemenea, revenim cu solicitare către cetățeni să folosească și alte puncte de trecere, deoarece se atestă aglomerație, cum am menționat, la punctul de trecere Leușeni, punctul de trecere Sculeni și la frontiera Moldo-Română, punctul de trecere Criva. Recomandăm să fie folosit și celelalte puncte de trecere. După cum am menționat, situația a fost liniștită la punctul de trecere, în pofida faptului că a fost a căzut un precipitație abundente sub formă de zăpadă, au activat în regim normal, blocaje n-am avut. Mai dificil a fost situația în regiunea de est, sud-est și sud, unde a fost precipitație sub formă de ploaie, respectiv s-au format pe trasee gheață. Am coordonat activitatea, cum am menționat, cu colegii din IGSU. S-a fluidizat traficul, careva situații nu am avut. În continuare, Poliția de Frontieră își fortifică acțiunile ce ține de creșterea fluxului în punctul de trecere. După cum am menționat, sunt pregătite echipe dotate cu tehnică specială, cu personal pentru intervenție. De asemenea, și în cazul situațiilor meteorologice nefavorabile, suntem pregătiți pentru intervenție cu tehnică specială, capacitate de trecere sporită. De asemenea, cu personal. În aceste situații recomandăm cetățenilor înainte de a porni la drum să-și verifice echiparea mijloace de transport, să fie pregătiți pentru situații imprevizibile. De asemenea, planificăm echipaje speciale care vor patrula zilnic pe drumurile de acces în zona de frontieră, dotarea acestor cu strictul necesar pentru a acorda ajutor persoanelor aflate în dificultate. Pregătim tehnică specială, cum am spus, tractoare, mijloace de transport cu trecere sporită. Formăm grupe speciale pentru intervenții în caz de necesitare. Acordăm sprijin cetățenilor prin informare permanentă pe rețelele de socializare, pagina oficială a Poliției de Frontieră. De asemenea, menținem cooperarea cu
subdiviziunile Ministerului Afacerilor Interne. Recomandăm cetățenul, în caz de dificultate, să apeleze linia verde Poliției de Frontieră la telefonul 259-717 și, de asemenea, pagina oficială a Poliției de Frontieră. Totodată, în condițiile de pandemie, recomandăm să verifice condițiile de intrare în Republica Moldova și la plecare să verifice condițiile de intrare în țara de destinat sau de tranzitare. Mulțumesc! Deci, în ultimele 24 de ore, datorită implicării a tuturor armelor Ministerului Afacerilor Interne, situația a fost ținută sub control. Dacă vorbim despre situația accidentară, în total au avut loc 10 accidente rutiere cu în cadrul cărora au avut loc victimizarea unor cetățeni, cu regret, doi cetățeni au decedat în accidente rutiere. Vreau să menționez aceste două accidente care s-au salvat cu decesul persoanelor au avut loc în prima jumătate zilei de ieri. Adică atunci când au fost primele ore de apariția poliei pe stradă și în ambele cazuri este vorba de localitățile în apropiere municipiului Chișinău. În rest, situația a fost sub control, au avut loc unele accidente mici, da, numărul lor este mai mare decât în zilele precedente din cauza condițiilor climaterice, dar anume încă o dată vreau să menționez că datorită activității comune a Ministerului de Interne, noi am putut preîntâmpina victimizarea mai multor persoane, cum și-am menționat, au fost interzise chiar și trecerea pe careva drumuri naționale pentru mașini de tonaj mare, pentru ca să evităm asemenea riscuri de pe drumuri naționale. Respectiv și noi nu am avut un număr mare de persoane victimizate sau decedate. Vă mulțumim! Vă mulțumim mult! O zi frumoasă!